Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe canal. Eu sunt Voicu, iar după cum se poate bine vedea, suntem pe Farming Simulator 25 pe Ferma UTB, episodul 2, cu prietenul meu Andrei aici, care este pe combină. Eu sunt în apel cu el, eu îl aud, el mă aude. Voi nu-l auziți, a scris aici și în voice chat, salut aici jos în stânga. Deci acum eu cu el vreau să mergem la ferma noastră, gen unde ținem tractoarele, și să ducem rapița asta și să punem acolo, vină după mine, să mergem acasă și să punem acolo, e cu combina el, să băgăm acolo, să punem rapița, să facem ulei de rapiță, că e mai scump și ne dă bani. A zis acolo, bubuiți butonașul de like și subscribe. Și chiar așa să facem, să strângem noi 5 like-uri la firma asta, la videoclipul acesta. Și vreau să-mi spuneți cu ce jocuri vreți să mai filmăm. Eu mai am Forza Horizon 5. A zis, vă rog. Forza Horizon 5. Mai am Truck Simulator. Roblox, Fortnite. Putem și Roblox dacă vreți, și Brawl Stars. Merge. Uite, pe terenul ăsta mă gândeam eu să punem moara, ce zici? Merită. Stai să cumpăr eu. Stai să-ți dau și pe tine, Stefan Manager. Stai că acum promote. Ba da, mă, cum să nu meargă? Da, nu știu de ce, că nici mie la mine nu. Uite, nu merge, de ce să nu meargă să-l cumperi? Că uite, nici mie nu merge. Și nici n-are vreun număr sau ceva. Nu cred. Farmland, nu e. Ia, poate merge, ia, să încerc să vedem dacă merge să-l pun. Ia, construction, factories, selling points, greenhouses, nu. La factories este, asta mi se pare. Nu merge să pui nimic acolo? Uite, încerc să pun chestia asta. Da, uite că zice că nu e deținut de noi. Atunci hai să cumpărăm, nu știu. Aici, ăsta din spate de aici? Care? Din dreapta, de mijloc sau din stânga? Mă gândesc că... Ia. A, da, ăla din dreapta, adică. Că e mai mic, da. Ce zice, îl cumpărăm? Hai că l-am luat eu. Gata, e perfect. Da, păi punem doar aici, în față, moara. Dar să vedem dacă are loc aici. Că e cam strâmt locul, un pic. Ia, vină după mine. Să vedem dacă are loc moara aici. Parcă ar avea loc. Ce e aici? Sorg. Bă, l-a trăirat. Sorg. A, nu știu ce e asta, milet. Ia, vezi dacă merge să trăieri. A, păi... Du-te acasă și descarcă-l. Că remorca mea e plină. Stai să bag eu să pun aia. Să pun moara. Zici tu după... Dar nici n-am loc să pun. Sau? Ba... Cred că... Nu, n-am loc să pun. În totalitate. Nu mă las. Că zici că nu e deținut de mine, dar nu știu ce. Deci trebuie să punem pe ăla din stânga, ăla de tot. Cu... Nu, e tot același, doar că am schimbat eu culoarea și l-am făcut de 65 de cai. Aici avem red beet și aici ce avem? Green beans. O punem aici? Păi da. Hai că iau terenul 24, că e mai mic. E mai mare, mai lat. Și să și avem terenuri. Că nu are loc acolo. Construction. 28. Așa, 24, scuze. Îl pun acum deja. Nu mai stau. Hai, ia-l pe și pe 25. Green beans. Ceva de alea, da. Să pun ca să am loc, că nu am loc. Ia-l repede. Hai să luăm acum ca să putem să punem astea, că nu am loc. Bine.
El acum și la răm, nu contează. Nu are importanță. Ba da, mă, n-are cum să nu poți. Da. Stai că-l iau acum. Ce? Da. Așa. Ba da, eu mai vorbesc acum. Mă auzi? Așa, uite, punem aici. Să punem între astea două obiecte. Adică nu știu cum să-ți arăt. Uite, pun aici, la intrare. Bă, îl pun oarecum printre terenuri, că n-am altundeva unde. Uite, gata, am pus-o. N-aveam unde, n-avea loc. Bă, eu zic că e bine că n-am ars mult teren. Într-adevăr, te încurcă un pic. Ia vezi, merge recoltat? Da. Câte tone sunt pe hectar? 5, bine. Se numește milet. Ia, sunt curios la preț, cum e. Milet, stai să ne ducem la M. Stai, deci, băvere. Dar de ce nu mă... Miletul? Stai că nu știu unde, nu-l văd nici eu. Păi hai că eu bag rapița. O bag aici. Tu ai băgat rapița sau unde e rapița? Unde e? Bine. Stai să băgăm aici ăsta și ne ducem mama și luăm rapița de acolo. Merge să faci baloți? Nu merge. Ia încercă dacă merge să faci baloți. Nu merge, n-are nimic. Green beans. Ce zici, să le recoltăm și pe astea sau să le arăm? O să vreau când sunt eu afeca să facem, nu știu dacă facem pe videoclip, dar nu, poate facem un short. Când schimbăm gardul și facem o poartă mai mare. Ca să putem să intrăm cu anumite utilaje, că uite, cu o asemănătoare nu puteam intra pe harta noastră, dar o să jucăm pe videoclip, o să jucăm doar aici. Așa, stai să bag acum rapița la... Care pantă vorbești? Unde, mă? Unde aveam noi atunci ăla... Unde e moara? Unde era moara pe harta noastră? Da, mie, e bine, n-are nimic. Îți vorbești de panta asta de aici? Da, hai că încerc acum să o fac. Stai să vărs și canul ăla. Stai să mă duc aici la moară și să o fac eu. Manage, storing. Le-ai activat pe toate, nu? Nu văd că nu le-ai activat. Dar putem să facem mai multe chestii. Mamă, câte chestii putem să facem. Hai că văd că aici lucrează. Așa. Stai să vărs asta. Canul ăla, rapița. Mai ai. Obrazd. Da. Ce vreau să zic? Hai să rezolvăm cu panta asta. Că sunt enervante. Construction. Sau dacă știi tu să o faci mai bine, dar nici eu nu știu să o fac. Ai făcut panta? Hai că încerc și eu să o fac. Nu. Hai că o fac eu în partea asta. Stai, ce? Așa. Încerc și eu să o fac aici. Gata. Și aici să punem o rampă, așa, ca în mod cu rampă. Stai să o fac. Da. Hai să punem o rampă ca să putem să ieșim mai bine. Eu așa zic. Sau... E bine, gata, am făcut-o și eu bine. Ia-ți un tractor și să băgăm la arad amândoi.
Descarcă-mi aici. Ia, oare merge să facem... Nu merge, asta trebuie dusă direct la... Gata, mai bine. Ba, s-ar putea să meargă să facem. Că mi-a apărat ceva acolo. Cu asta, ia. Vedem dacă merge descărcat. Și dacă merge, e top. Hai, UTB-ule. Că poți și... Hai că mai e ok rampa aici. Ia, să vedem dacă merge descărcat. Nu merge. Nu merge. N-are nimic. Ia-ți tu un tractor de ăsta așa mai micuț până în 100 de cai. Sau dacă vrei tot UTB, ca al meu. Că văd că ăsta nu prea are probleme cu schimbatul, să știi. Nu, ca să fie, știi, gen fermă, mai UTB așa. Hai că miletul băgăm la hambar aici. Când să o faci mai scump și să și arăm. Că nu e important, că nu ne dă ăsta așa mulți bani. Căruțul e acolo de unde am plecat noi cu combina. Hai bine. Vezi că am la răsare mă ca acolo. Ia-ți un tractor, dacă vreți ia-ți tot UTB. Sau ceva mai vechi. Da tot așa până 100 de cai să fie ferma mai mișto. Și ia tu 2 pluguri de alea cu 4 brazde. Sau ia tu de care vrei, da, de alea cu 4 brazde ca să am mișto. Era mișto să avem amândoi UTB, știi ce zic. 11, aproape 12 minute de filmare. Facem o jumătate de oră ca să fie mișto. Uite, mai merge să-ți iei dacă vrei UTB fără cabină. Sau cum vrei tu, ia-ți. Așa, să vin cu căruciorul. Și să iei tu o platformă de aia de baloți, știi, de aia homemade. O presă să mai iei și presă de aia, știi, de care și să iei și... Hai că merge, e bun New Hollandul ăsta. Ai dat pe... Ce să iei de 4? Da, dă-ia 2 pluguri de alea. Cu de 4 brazde, care nu se reversează. Ia-ți, dacă vrei. Eu vreau de la micuț, de 4 brazde. Nu o duci. Și mai, sper că ai luat la aia la remorca de baloți. Sper că ai luat chestii de aia, numai 75 de centimetri, știi, să fie baloții. Remorca? Înseamnă că era deja. Era deja. Înseamnă că e bine, că am luat-o eu dinainte. E bine, mă, e bine, e bine, e bine. Și să facem și baloți. Ia să vii tu cu combina să spui masa pe căruț. Ți-am lăsat căruțul fix în fața ta. Uite, stai că ți-l și fac mai ok. Opa, ce? Da, ia unul. Ai de la hidraulic în față? E bine atunci. Stai să spun asta mai bine. Stai să pun căruțul. L-am pus direct în fața masei. Drept în față. Ia, uite-te o leacă să vezi ce mișto e. Am intrat în curte și... Uite-te mă o leacă. Pe combină. O secundă maxim, n-ai nevoie de mai mult. Hai, ui. Hai că intru eu pe combină și te uiți tu după UTB. Și eu și parchez, nu? E bine. Așa. Să iau UTB-ul și să... Păi ai luat New Holland de la TM. Că m-am uitat eu pe el pentru o secundă când l-ai luat atunci la început. Păi hai să faci tu balos sau cum facem? Ca să unul să facă balos și unul să are. Bine, și fac eu baloții acolo cu UTB-ul. Da, da. Îl bagi acolo la o... Bine, da, da, da.
Ce? 15 minute și 15 secunde. Nu. Nu. Da, dar nu merită, mă. Să uite gen când ne jucăm noi. Da, de el nu joacă multiplayer cu abonații. Hai că l-ai parcat binișor. Era mișto să-l bași calul în spatele casei să nu ne încurce. Opa, probleme în paradis. Eu am dominator, nu? E mai micuț. Să băgăm aici combina la carabină. Știu. Ca să știți așa, noi suntem fani barba neagră. Ne uităm mereu la el. Hai că am parcat bine combinița. Stai. Așa, prost dominator. Deci v-am zis, voi puteți să scrieți în comentarii ăstea 50 de oameni care vă uitați pe clipuri, că am văzut că nu dați like, nu nimic. Vă puteți uita pe clipuri, adică vă uitați, logic. Dați-ne idei ce să facem. Poate unii și sunteți mai experimentați decât noi mai jucați, chiar dacă noi avem 200 de ore pe jocul ăsta la probe, adică, da? Să bagi tu remorca asta sau să o bag eu la adăpost? Ce? Stai să mă duc eu să iau presa cu aia de baloți. Zi. Bă, ți-ai luat și tu încărcător frontal la New Holland? E bine, de la ce ți-ai luat? E bine, mă, de la Hauer, top. E bine, mă, e bine. Stăm bine pe cașcavalul ăsta. Uite, aici e o remorcă de tir ruginită. Oare merge să legăm de ea dacă avem tir? Chiar sunt curios. În teorie, dacă nu e de aia decorations, ar trebui să meargă. Nu? O tragi pe dreapta. Aha, tu te-ai băgat deja la arat. Eu acum mă duc să iau aia cu platforma cu UTB-ul. Ai luat și tu platformă de aia mică, de baloți, știi, ca să cărăm făina și alea. Ia, stai că iau eu una. Hai că iau eu un flathead trailer. Sau știi ce mai avem? Mai avem una mai mică, la 6.000 de euro. Știi remorca aia de ți-o de la început de joc, aia mică? Putem să facem BL trailer, dar e mai mică. Sau mai avem una la 30.000 mai mare, care poți să legi mai multe de ea. No, lăsăm așa. Sau, știi ce mă mai gândeam? Să luăm, uite, un D de ăsta 47. Sau de BL, sau nu știu. Uite, un D44, adică exact aceeași remorcă ca aia cu care cărăm noi grâu, dar să fie de baloți, ca să poți să pui de-astea în ea. Da, hai că bine, mai luăm pe aia. Sau o căruță. E mică rău. Dar unde găsesc eu platforma aia homemade făcută? Stai că mă sună cineva. Stai o secundă, că opresc filmarea. Așa, mă scuzați, guys, am revenit, mă suna un coleg, alt coleg. Dar unde e aia avere homemade? Bă, stai o leacă, știi ce să luăm? Uite, și mai știi remorca aia de-am luat-o noi pe huta în pantaia aia verde? Aha. Să o luăm pe aia, că merge să o faci de baloți. Bă, e mișto, zic cum arată. Dar ia-mă eu tu pe aia, că eu nu mai găsesc. Dar asta e că dau aici, la moduri, și o caut. Stați să fac așa. Ai luat-o? Stați că mă scuzați, din greșeală. Am dat pe... Așa. Mi-ai luat-o? E bine, mersi. Nu o găseam. Cavalos. Bam. Hai că am ajuns și la shop.
Acum să legăm astea. Bă, să iau și platforma aia acasă? O iau, că merge legată. Mai greu, o să dureze ceva 50 minute până le fac, dar... Eu nu mi-e greu să leg presa de... Pe acum, păi să-i fac, să leg astea. Stai să leg presa de remorcaia, că asta se leagă ușor. Că de-aia e ca lumea cu spatele, dar aia o să fie un pic mai complicat. Dar mai bine pe aia o lăsăm. Da, vin cu alea două, nu mai au că... Uitați, vedeți, gata, am legat-o. Dăm cu spatele. Paleți să cumpărăm. Ți-ai cumpărat încărcător frontal? E bine. Da, gen, ai pus doar, da. Opa, am intrat în pom. Dacă avem o altă problemă, s-a băguit. Era zarzăr. Corcoduș. Păi și dacă era prun tot, avariam țuica omului. Da, dacă eu dau off trafic, oare dispar persoanele? Ia, că vreau să dau, că sunt curios. N-au dispărut. N-au dispărut. Da, credeam că merge schema asta. Că mă enerva, frate, că erau prea mulți oameni la noi la poartă, ziceți că era pomană, praznic, era să dădea ceva acolo gratis. Era prea multă lume la noi la poartă. Și nu înțelegeam motivul. Dar n-am văzut n-a trecut deloc mașini, adică nu înțeleg de ce nu sunt mașini pe harta asta. Nu înțeleg motivul. Mi-e și somn. Cred că mai facem doar baloții, guys, și închidem filmarea. Să nu vă plictisim prea mult, 30 de minute, cam pe videoclip, cred că ajung. Tu ce zici, Andrei? Da, ajung. Nu merită să facem prea mult, că și voi vă plictisiți, probabil și noi. Așa, să-i dăm full la ăsta. Lower pick-up. Stai să-i dăm turn on. Hai, bă, pornește odată. Dă-ți să-mi full mai repede, așa. Să-i dăm la asta operating. Bam, gata, mă, suntem top. Da, ne mai jucăm, probabil, da. Sunt curios dacă mi-ia asta baloții. Dar trebuie să-mi ia. Păi a plouat și e urât, da. Da. Hai, bă, că e bine, mi-ia baloții. Da. E rândul lui azi. Da. E mișto schema asta să legi remorca de baloți ca să nu mai stai după să care baloții, că durează prea mult timp. Adică economisim timp. Da. Ar fi mișto de aia rotundă să poți să legi și să descarci și se vară direct. Încercăm odată când ne vom lua în viitor o presă rotundă. Nu, dar e mai mișto. Oricum ai autoload, ai chestii de alea. Da. Bine, poți să iei și tu să încarci automat cu un încărcător frontal sau cu ceva, dar poți să încarci și cu chestia de aia, de te duci lângă ei. Da. Da. Ai terminat? Bine. Du-te și partea altă. La fasole. Milet. Da. Nu știu ce e ăla. Da, nu știu. Probabil ori fi triticale, dar nu cred. Nu, că n-arată așa. Le arată ca grâu.
Da, da, da. Ăla arată ca găruși, sunt mai înalte. Ce e la poartă? Știu, sunt mulți oameni vrei la noi la poartă și nu înțeleg. Fix la noi, că până alte locuri sunt oameni, am luat de mulți. Mai la noi la poartă sunt. Mie îmi place harta asta, adică e interesantă. Harta, pogoanele. Noi stăm în pogoanele de sus, parcă, nu? Da, de sus. Și șopui în pogoanele de jos. Acum eu sunt, cred că tot în pogoanele de sus, la limită de jos. Acolo, pe la asta de tren e. Și știi ce trebuie să mai rezolvăm? Dar nu știu cum o să facem noi, să putem rezolva și noi chestia asta de aici, rampa asta dintre tren. Când o să trecem de pe terenul ăsta pe ălălalt. Știi? O să trebuiască să fie să o rezolvăm și pe asta. E 1 hectar de floare. Ne trebuie header. Și cât costă terenul? 79.000? Păi, nu știu, să mai strângem bani. Mai vindem din alea și îl cumpărăm după, ce zici? Nu o se duce, că ducem alea ziua asta. Ia vezi. Îl iei pe cel mai mic. Cât costă? E bine că l-ai luat. Și după mai strângem noi bani, că oricum o să vindem și alea. Ia stai să mă ușor. Stai că mi apare chestia asta mereu. 5. Mamă, dar e mare cel terenul 5. Păi e bine. Ce zici, te ocupi tu să o duci? Păi eu am terminat aici de baloți. Mai sunt niște bucățele, dar nu mai stau să le fac. Consumă motorina degeaba. Așa, să-i dau aici. Stai. Ei! Operating position. Și... Avem 41 de baloți. E bine. Trebuie să coste ceva. Da, e bine, sunt bune ca preț. Da. Nu știu. E că eu vin acasă. Îmi dai mie ăla al tău și arătul cu ăsta al meu ca să duc eu ăla să le vând? Sau du-le tu? Sau le ducem în episodul următor? Păi știi, să ținem oamenii în suspans. Să vadă câți bani facem și toate astea. Păi ăsta oricum nu-l postez azi. Azi postez pe ăla cu Brawl. Nu, că nu merită să postez așa multe. Da, și postez azi pe ăla cu Brawl. Zici tu? Hai să facem, că poate mai... Stai. Da. Opa, că oricum cu Brawl mai pot să fac singur. Da, probabil următorul... Da. Dai. Perfect.
Așa. Hai că lăsăm așa, aici. Da, guys, cred că cam acesta a fost videoclipul de astăzi. În expert la farming, hai să parcăm aici amândoi. Și ne dă în jos, ca să facem și un thumbnail. Așa, roțile virate. Haide, vino. Și te uiți din ei, așa. Stai să fac o poză. Așa, am făcut poza. Guys, cred că cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bușiți butonul de like, să vă abonați. Eu am fost Voicu, el a fost Andrei. Noi ne-am jucat astăzi episodul 2 din Ferma UTB. Pa, pa!